Hristos a înviat, dragi telespectatori, vă transmite cu tot sufletul și cu tot dragul Elisabeta Vasile, alături de echipa EMI TV și, bineînțeles, alături de invitații mei din această seară. Ne-am bucurat împreună cu dumneavoastră de ediții speciale cu ocazia sărbătorilor pascale. Am sărbătorit împreună nașterea Domnului nostru, învierea Domnului nostru Iisus Hristos, scuze. Sunt puțin bulversată, dar îmi revin, se mai întâmplă. Iar în această seară mă rog din suflet să fiți sănătos, să ne urmăriți, pentru că în casele dumneavoastră intrăm pe o ediție aniversară și ne bucurăm să sărbătorim aici anticipat pe Victorița Cică, un nume mândru al muzicii populare românești. Ea face parte din ansamblul Doinei Oltului și nu a venit singurică, a venit cu invitații frumoși, Mlădițele Oltului, grupul vocal Mlădițele Oltului, un grup pe care Victorița Cică l-a inițiat, din câte știu eu. În primul rând, la mulți ani, Victorița, tu ești o colegă dragă, un artist iubit, un artist împlinit și ai a doua ta familie, deci prima familie Doina Oltului, a doua Mlădițele Oltului. Da, în primul rând vreau să zic și o bună seara și Hristos a înviat. Sărbătorile acestea minunate să vă aducă căldură în casă, și căldură sufletească și să fiți alături de toți cei dragi ai dumneavoastră. Chiar dacă suntem în a treia zi de Paște, noi toți suntem așa, în formă, plini de veselie, de voie bună și vreau să te fac și pe tine să te înveselesc. Suntem în săptămâna luminată și exact. Lumină tuturor le dorim în suflet, în gând și în cântec, de ce nu? Și prin cântec o să le transmiteți voi în această seară telespectatorilor. Tot ai deschis subiectul de familie, să știi că prima familia mea sunt cei de acasă. A doua familie au fost cei de la Cărușul din Scornicești, pentru că de acolo ne-au preluat cei de la Doina Oltului, și a treia familie Doina Oltului. Doina Oltului, pe care îi salut pe toți colegii și îi salut și eu cu mare drag și vă aștept pe toți aici și odată să facem o ediție frumoasă, toți, așa, da, cu tot ansamblul, da, cu toți soliștii. Live, exact. Da. Și între cele trei familii am adăugat și această familie mică și frumoasă. Pe atunci era mare, pe când eram profesor la școala populară și la Palatul Copiilor, având copii foarte mulți, dar trăindu-i așa, au rămas puțini și bune, adică puține și bune, pentru că vorbim numai de fete frumoase, talentate. Nu ai niciun băiețel. Am avut, dar era o minoritate, să zicem, nu? Cred că le-a fost frică de fete. Le-a fost frică de fete. Păi, ești foarte dedicată, ești un om dăruit, așa, în ceea ce faci. Mulțumesc. Ai timp și de tine personal, dar am văzut că te dedici mult, mult de tot copiilor. Da, foarte mult, foarte mult, cu toate că am un material nou pus deoparte. Lucra de mine și melodie și text și stă acolo deocamdată în sertar până cred eu că am timpul pentru mine necesar să îl înregistrez. Mai prinzi așa un firicel în buchetul vieții și noi ți dorim din tot sufletul un sincer și călduros la mulți ani împreună mulțumesc. Cu toată echipa. Îți mulțumim pentru colaborarea noastră frumoasă. Ești o voce caldă, o voce dulce, dar puternică în același timp și mi-aduc aminte de începuturile noastre că facem parte din aceeași generație, da? Da, da. Cum da, da. Tu... Și nu numai noi mai... amândouă, sunt mai multe. Da, da, cum să da. Nu, dar ne-am întâlnit la Craiova, eu veneam acolo la Școala da. Populară de Artă, eram la doamna exact. Paula Dogăroiu, da, da. Dânsa nu mai se fi întâlnit. Eu eram Dumnezeu la domnul Caimac. Da, da, da. Și uite, așa și mai rămâneam de la tine pe acasă. Și eu vă furam niște festivaluri, da, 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 așa. Cu doina aia ta pe care... aveai o doină cu care participai la toate festivalurile, da, da, la majoritatea. Da, eu cântam Doina Măicuța Mamăritat. Da, Doina, da, Măicuța Mamăritat. Doina da. Din Dulci. Da, da, da.
Bineînțeles că interpretarea am învățat-o foarte mult de la mama mea, că așa îmi place mie să-i zic, Vasilica Da, Dinu, ocupăm pe cea doamna mai mare Vasilica voce și a ne-am Olteniei. bucurat de prezența dumneai aici, ne-am bucurat din suflet și Știu că a venit aici, o da, mai dar mi-ar fi așteptăm cu plăcut mare să fie drag. și astăzi S-a aici. nimerit așa după sărbătorile astea Exact, exact, pascale și da. cam toată lumea a fost așa pe repede Și tu înainte. m-ai întrebat, nu am venit cu colegi, pe cine să iau mai întâi? Să se Păi, supere pe mine că alți colegi? tu ai mulți Am și trebuia foarte să mulți facem colegi. o seară așa de 3-4 ore, cred Da, că cu toții, așa, da. ai adus pe cei mici. Să-i scoatem în evidență pe ei cei mai mult, pentru că e foarte important și merită acest lucru. Văd cum sunt îmbrăcați, impecabil, Exact, codițe, exact. aranjați cum trebuie și podoaba capilară și costumul, au și o pincuțe. Eu îmi cer scuze că nu sunt în ton cu voi în seara asta, în primul rând de la Am telespectatori. certat-o prima M-a dată, certat, să da. știți, dar vin și eu de undeva, tot de pe la țară, repede, O dată repede, tot și floarești. după Mai aceea ești mai merg colorat așa undeva. un Tot am pic. cântat zilele astea, să știi. Da. M-am bucurat și de sânul familiei, și de prieteni, și de nași, și de fiini, dar să știi că am și cântat oamenilor. Am fost la o horă de Paște, nu știu. Foarte bine. Cântecul face bine la corazon. Da, iar aseară am luat moțul unei micuțe, Lasă, Matea se trăiască, să fie numește, da, sănătoasă. și asta este, tot sărbătorile au trecut așa, cumva, parcă eu le-am simțit, că le avem în suflet, așa, și ne bucurăm. Am zis, am făcusem o gafă la început, dar pur și simplu, cred că a mai făcut cineva gafa asta și a făcut un edil foarte important al țării noastre cu nașterea Domnului nostru Iisus Hristos. Pur și simplu știu că este învierea Domnului nostru Da, Iisus Hristos, da, dar da. am zis-o din... Da, mă, Se emoții, mai eu știu, se întâmplă, mai nu se... întâmplă. Telespectatorii ne iartă, e firesc, este o Exact, emisiune în direct da. și Și tot ce e live se se mai poate fac întâmpla. gafe la nivel înalt. Nu? Da, și noi suntem acum, că dacă suntem televiziune națională, acum trebuie să Dar mi fim... se pare corect, Suntem da. de mult în televiziune Să națională știi și ne că sunteți bucurăm. vizionați în toate țările ale lumii, primesc foarte Da, să multe știi că am mesaje de intrat și pe bine. satelit, suntem vizionați, iar aplicația EMI TV se poate descărca foarte bine de pe Google și ne pot urmări telespectatorii peste tot. Îl salutăm și pe Emil Da, și mulțumim Emil. pentru ceea ce a făcut Emil și ceea ce face și să face. știi că ne surprinde pe toți, face Și ce lucruri dacă? și mai Să știi mărețe, că să știi, e nu dăm din omul casă, potrivit la locul potrivit. dar să știi că și voi aveți un aport și noi, toată lumea, telespectatorii au un aport la ceea ce se întâmplă aici la Exact, EMI TV. exact. Dar aș vrea să vorbim și cu cei mici, da? Da. Pentru că au venit cu drag să-ți fie alături și, nu știu, hai să-i prezentăm așa câte un pic, câte un Uite pic pe cine are fiecare. microfonul Ia, acolo. Uite, eu iubita! mă dau mai Da, aici da, ca da. să se vadă și A, pe... așa, așa. Bună seara și bine v-am găsit! Aș vrea să spun și eu, în primul rând, Hristos a înviat. Mă bucur să fiu alături de dumneavoastră în această seară Și noi. și aș vrea să-i urez și eu, doamne Victorița Cică, un călduros la mulți ani. Vă Mulțumesc, urez multă mulțumesc mult. sănătate, fericire și vă mulțumesc pentru că faceți foarte multe eforturi pentru mine Mulțumesc din și suflet. pentru toată încrederea pe care o aveți în mine și pentru că mă susțineți pe drumul cântecului popular. Dar nu numai pe tine, pe toate și toate la timpul lor se fac, da? Aștept să faceți și voi 16 anișori, fiecare dintre voi, și să vă văd și pe voi pe scenele mari ale țării noastre și nu numai, peste tot. Hristos a înviat și vreau să-i Adevărat, urez Andreea. și eu din doamnei Victorița Cică la mulți ani și mulțumesc pentru Mulțumesc. toate sfaturile și tot efortul depus în a mă îndruma Și și curând a fost laureata unui festival, ia acum uzi, deja vreo ai obținut un o premiu, așa săptămână, important, da, nu? și Ce am premiu ai? participat la o emisiune foarte importantă, cred că ați Da, văzut-o. am văzut, ne Așa, participă da. mulți acolo pe o televiziune națională. Da, se întâmplă lucruri minunate acolo și ce facem? Mai continuăm cu prezentarea sau cântăm? Mai avem? Ia uite, Mai mai avem. cine să vedem? Cine mai e? Mulțumesc, cumpa mea. Mulțumesc Cine vrea și să-i mai îți doresc ofere succes. gânduri așa și alese La rând, Victoriței? la rând, grupul ăsta de aici și pe urmă partea Ia, asta. iubita, iubițica frumoasă de acolo, cum te numești? Evelina Maria Bălșanu. Și de unde ești tu? Ia zi. Din Bal, De la județul Bal, Olt. județul Lol, de acolo de unde stă și Vichy, acolo, Exact. de aia nu stă de Mai eu acolo, sunt locuiește, tu craioveancă. ești craioveancă, da. Da. Ia spune, ce gânduri frumoase îi transmis tu, doamne Victorița? Ce-i spui tu de ziua dânsei? Lasă că e și amintitică. Îi spui la mulți ani, da? Da. Da, de asta am venit aici, să o Mulțumesc, sărbătorim, să da? crești mare, să crești mare și să ai succes în continuare.
Are o voce frumoasă. Da, îi auzi. Și tu? Cum te numești? Bună seara, mă numesc Miruna Moftar și vin din Diculeș, județul Vâlcea, și vreau să-i urez doamnei noastre, mama noastră de canto, adoptivă, da? Da, la mulți ani, și îi mulțumesc că mă ajută să ajung pe drumul cel mai bun. Doamne, ajută. Păi toți vă ajută, să ai am succes. Văzut, eu am cunosc de când eram burtică la mămica, i-am cântat nunta mamei, nu numai eu, bine, mai bine, mulți. Bine, ai cântat și botezul, te pomenești. Cred că da, nici mai țin minte, mai ales că prin Vâlcea am cântat multe evenimente. Uite, mai avem o altă tânără, o altă prezență frumoasă, așa, și cred că când și frumos. Bine m-am găsit, mă numesc Pasat Antonia, am 10 ani și vin în Comuna Rotunda, județul Olt. Da, ele sunt ca surorile, vin da, pe auzi, drum Oltence, amândouă. Oltence. Da, de când, da. De cât timp ești la doamna Victorița? El e de mult timp. De 5 luni. De 5 luni. Da, eu cred că ai învățat ceva de la doamna în 5 luni imediat. Să știi că învață imediat. Pentru că este un pedagog bun, asta este, știi? Da. Da? Și ce-i transmis, doamne Victorița? Vreau să-i urez doamnei noastre Victorița Cică la mulți ani și vreau să-i mulțumesc pentru toate sfaturile care ne le-a dat. Ia, uși, ce frumos! Și se umple sufletul de bucurie când le auzi cum vorbesc, așa, din sufletelul lor mic auzi și frumos. Auzi, dacă ar fi cu mințele cum sunt ele aici, ce bine ar fi! Îmi dau seama, dar și noi am fost copii, știi, copii, da? Ia să vedem pe cea mică. Ia să vedem pe cea mică. Avem aici două bijuterii. Cum te numești, iubita mea? Mă numesc Trușcă Maria Alexandra. Am 5 ani jumate și vin din oraș Pâlcea, județul Vâlcea. Ești vâlceancă, da? Mă, și eu sunt jumătate vâlceancă, da? Dacă auzi cum cântă. Și tu? Asta e mai șmecheră. Mă numesc Maria Albăstru și am 5 ani jumate. Da? Și spui lui doamna la mulți ani, da? La mulți ani, doamna Victorița Cică, și dăm drumul la cântec, da? Stați alături de noi, că nici nu știți ce surprize frumoase urmează. Cântec! Seara asta lume petrec, îmi sărbe și cânte ce mă trec. Azi e ziua mea și-s fericită, că-s de toți ai mei sărbătorită. Azi e ziua mea și-s fericit, că-s de toți ai mei sărbătorit. Și mulți bani. Bine ați venit, prieteni buni, să înceapă petrecerea acum. Ridicați paharul să ciocnim, hai noroc să ne înveselim. Paharul să ciocnim, hai noroc să ne înveselim. Lăutare zi una de-a noastră, dă-i cu sârba iute oltenească, să jucăm cu toți după tine, chiuetele noastre să răsune. Până-n zori s-o ținem tot așa, lăutare că e ziua mea. Să jucăm cu toții după tine,
uite-o zău, ia uite-o zău, să uită la mine rău. Ia uite-o zău, ia uite-o zău, să uită la mine rău. Parcă n-am iubit-o eu, parcă n-am iubit-o eu. Of, of. Și se uită dușmănește, ca să nu-i mai trag nădejde. Of, of. Dacă ți sunt dragă, împrumută-te la bancă. Neică, dacă ți sunt dragă, împrumută-te la bancă. Și am roche de tafta și pantofi de catifea. Of, of. Și mă duc prin mahala să mă vadă maică ta. Și de mă vede și de mă întreabă, a cui ești tu, fată dragă? Și de mă vede și de mă întreabă, a cui ești tu, fată dragă? A lui cu mustața neagră, ce s-a împrumutat la bancă. Of, of. I-a luat roche de tafta și pantofi de catifea. Of. A lui cu mustața neagră, ce s-a împrumutat la bancă. Of, of. Mi-a luat roche de tafta și pantofi de catifea, măi. Bonița, lele draga mea, mă lăsă e bofnica, lele draga mea. Am florit rugonița, lele draga mea, mă lăsă e bofnica, lele draga mea. Nu m-a lăsat de urât, lele draga mea, m-a lăsat că am fost părât, lele draga mea. Nu m-a lăsat de urât, lele draga mea, m-a lăsat că am fost părât, lele draga mea. Lele draga mea, că-mi vorbește că-am răstit, lele draga mea. Văd bine că m-a urât, lele draga mea, că-mi vorbește că-am răstit, lele draga mea. Și-mi vorbește dușmănește, lele draga mea, ca să nu-i mai trag nădejde, lele draga mea. Și-mi vorbește dușmănește, lele draga mea, ca să nu-i mai trag nădejde, lele draga mea. Chemată, lele draga mea. Am florit florile în baltă, lele draga mea. Vine puica nechemată, lele draga mea. Șade-n poală nerugată, lele draga mea. Eu să-mi o mai pup odată, lele draga mea. Eu mi-o pup, nu zic nimic, lele draga mea. A naiba mi-a relipit, lele draga mea. Șade-n poală nerugată, lele draga mea. Eu să-mi o mai pup odată, lele draga mea. Eu mi-o pup, nu zic nimic, lele draga mea. A naiba mi-a relipit, lele draga mea. Să mă întreg, uite-te, lume primește, ca mine nu mai găsesc.
știu să fac ca să fiu lume curat. De la viață n-ai nimic dacă nu petreci un pic. Am o viață, nu am 10, dar ea atunci o-i petrece. De la viață n-ai nimic dacă nu petreci un pic. Am o viață, nu am 10, dar ea atunci o-i petrece. Aplauze, aplauze! Bravo, felicitări copii! Cântă, cântă muzica în cinstea lui Victorița, Victorița Cică, floarea aleasă a cântecului popular oltenesc și ne bucurăm că împreună aici cu aceste mlădițe frumoase ale Oltului o sărbătorim pe Victorița Cică, draga noastră colegă, draga dumneavoastră artistă. A fost un moment foarte frumos, cântecul tău de la mulți ani, dar după cântecul tău de la mulți ani a urmat o altă piesă, da, plină de încărcătură emoțională, cu o temă, aș putea spune, de mulțumire a acestor fetițe minunate pentru mămica lor adoptivă, pentru artistul Victorița Cică, pentru modelul lor. Am văzut că te-au trecut lacrimile și îmi spuneai, uite, Betty, cum am pielea de găină. Exact, te-au luat prin surprindere. Asta este o surpriză, că... copii. Da? O surpriză? Și mulțumesc. Cu cine ați complotat? Cu cine? Cred că între ele. Au început cele mari și pe urmă cele mici, că au învățat și textul până la urmă. Și v-ați gândit la piesa Victoriței, că asta e piesa ta, da? Da, cu mama. Cântecul cu mama și chiar ele au brodit-o așa foarte frumos, un text. Nu știu cui a venit ideea, dar i-a venit o idee foarte frumoasă și vă mulțumesc din toată inima. Și vă doresc succes să aveți peste tot pe unde vă duceți. Am văzut că Andreea Iacob are o voce puternică, așa. De unde ai zis tu, Andreea, că vii? Pentru că ne-ai cântat o piesă, un șlagăr, du? Ia uite o zău? Da, da, ia uite o zău. Din repertoriu Georgianei Ion, pe această cale o salutăm. Te salutăm, Georgiana. De fapt, cam cântecele care se cântă în această seară sunt din repertoriu altor colegi de-ai noștri și le mulțumesc că le dă voie, le mulțumesc din toată inima. Voi le cereți voie, nu? Și ei dau voie la copii să poată să... Da, ar fi da. Culmea, că sunt niște copii. Mie până mi se la urmă. Pare că ar fi un lucru foarte frumos. Da, în primul chiar, rând că îndemn pe toți să facă lucrul timp ăsta. Cât acești copii le cântă cântecele, eu consider că e o mulțumire sufletească. Înseamnă că cântecul ăla e plăcut și ajunge și mai mult la sufletul. Acel artist n-a muncit degeaba. Voci. Da, ha, exact. Da. Cum să nu? Și până ajung ele să-și registreze un material, mai durează un pic. Mai durează un pic. Hai să prezentăm și copiii ceilalți, fetele minunate da, de aici. Grupa a doua, mă. Grupa a doua. Ia spuneți, fetelor, avem microfon. Ia spunem tu cum te numești. Bună seara, mă numesc Lutaru Alexia. Vreau să urez și eu la mulți ani doamnei Victorița și pentru tot ce m-a ajutat în anii aceștia, să vă mulțumesc. De câți mult. Ani ești la doamna Victorița? Nu spune că ea e prima. Ea e prima la trei anișori. Da. Vai, ai crescut acolo la clasa doamnei Victorița. Super, mă bucur, da. Că uite, dacă nu i-ar fi plăcut, n-ar mai fi venit. Nu? Da, a făcut ani? O pauză. A crescut e mai bine în altă parte și tot s-a întors la mine, fără să-i zic eu și nimic. Și tu ai primit-o, vezi? Exact. De aici se vede sufletul. De ce să nu primesc foștii mei copii? Și care, ce ne cânti în seara asta, doamne? Care au lucrat cu mine. O să vă cânt Coboară neica pe vale. Și ce iurezi, doamne tot Victorița? Din repertoriu, tot doamne, din Rebecca Sălceanu. Rebecca Sălceanu, da. Și mulțumim. Mulțumim că ești cu noi aici, hai că lăsăm emoțiile și ai văzut că și eu am avut emoții la început. Asta e mai emoționat. Victorița m-a certat când am venit în costum. În ghilimele, da, uite câte costume ai aici. Am costume, uitați, dragi telespectatori, pot să iau pe care vreau eu în seara asta. Da, deci chiar mi-ar plăcut să am și o costumă în seara asta ca voi, că sunteți impecabile. Ia spune, tu cum te numești? Hristos a înviat în primul rând. Bine v-am găsit. Vreau să-i urez doamnei, adică mamei noastre de canto, un sincer și călduros la mulți ani. Vreau să vă mulțumesc pentru ce ați făcut pentru mine și că fără dumneavoastră chiar nu cred că ajungeam aici. Nu mai ziceți pentru mine, pentru voi în general, pentru că eu vă iubesc pe toate. Dar e important voi să aveți răbdare și să ajungeți cu acolo. Cu răbdarea trece mai. Exact. Asta în este? Meseria asta trebuie să ai răbdare. Și atunci când îți e rândul, ai să vezi că o să-ți fie foarte bine. Și încă o chestie, voi sunteți foarte norocoși. Să știi că are o voce noi foarte frumoasă. Noi n-am prins vremurile astea.
Da, da, da. Noi nu le-am prins, o să vă spună da. Victorița pe parcurs și mai vorbim și în cadrul emisiunii. Știi că noi de fapt am furat meseria asta. Da, mai la mult. Noi meseria s-a furat. Exact. Voi, uite, are cine să vă îndrume și un lucru mare că, uite, Victorița ar putea să se ocupe doar de ea și de ea, nu? Da. Dar... În primul rând le-am învățat cum să poarte un costum național, un costum autentic, pentru că este foarte bine. Am văzut bine... că ți-l la calitate, nu faci rabat, da. Ți-l la autentic, da. Asta e un lucru și extraordinar. Și să știi că sunt multe grupuri care ne-au copiat. E bine, sunt și eu modestă. E bine, e bine, auzi, Emil. E bine, bine, e foarte bine. E bine, bine, dar spuneam și noi din, și din alte puncte de vedere că atunci când te copiază cineva sau atunci când ești vorbit, e foarte bine. Că este mă, și prin autocare, ești când altceva. Ne ducem și cântăm, același lucru fac și alții, deci n-au copiat. Da, înseamnă că suntem altceva, măi, și noi și voi și da, asta și, este. Da, și e alții, foarte da. Bine. Așa, mai vrei să-i urești ceva, doamnei Victorița, mai ia sau trecem la următoarea ta colegă? Ia să fii sănătoasă și să ai succes. Tu cum te numești? Bună seara, mă numesc seara. Alesia Ștefania Cojocaru, am 10 ani și urez doamnei Victorița Cică un sincer la mulți ani. Tu de unde vii, iubita? Da, ia zi. Serioasă. Din Balci, Olt. Ești din Balci, acolo de unde e mai cum doamna Victorița. E mai retrasă, da. Da? E, și mai ai frățiori. Da. Ori cânta și ei, oare? Vor și ei să cânte ca tine? Sau mai mari? Mai mari sau mai mici? La fel vârsta ca mine. Da, da. Să-ți trăiască frățiorii, să-ți trăiască părinții, să te susțină. Ia, cu cine stăm de vorbă? Bună seara, mă numesc Miran Rebecca, am 8 ani jumate și vin din oraș Bălcești, județul Vâlcea. Vâlceancă, mă, vâlceancă frumoasă. Și cu voce frumoasă. Mă, și voce frumoasă. Dar eu le-am întrebat, mă, de ce n-ați rămas, mă, la Vâlcea și ați venit la mine? Dar eu le pot dacă vă iubim. Chiar așa, cine te-a îndrumat și să sunt mergi la doamna Victorița? Așa, ți-aduce aminte? Cine ți-a zis să mergi la doamna Victorița? Ți-a plăcut ție de nu doamna? Așa, ai văzut-o la televizor? Ai ascultat-o? Sau te-a îndrumat cineva? Cum ai găsit-o pe doamna? Ia zi. Nu, mi-a zis mama mea de ea și eu am zis ca să încerc. Da, deci mămica a fost cea care te-a îndrumat. Păi, da, mămica știa dânsa ceva, așa, știa de te-a îndrumat acolo, da? Și ce urez, doamne Victorița? Un sincer la mulți ani. Un sincer la mulți ani. Mulțumesc. Să trăiască, mulțumesc, să fie să sănătoasă, mare. Da? Să și să vă îndrume la fel de bine ca până acum. Avem pe colega din, de acolo, de lângă tine. Ia, tu cu cine? Tu de unde ești și cum te numești? V-am găsit. Mă numesc Ciobanu Alexandra, sunt din Balș, județul Olt. Da. Și vreau să-i urez doamnei Victorița un sincer la mulți ani. Să crești mare. Și... Să fii sănătoasă, să fii sănătoasă. Și ea face parte din garda veche. Tu de câți ani ești, e o voce frumoasă. Mai ții de 6 ani. De 6 ani, mai mulți înainte. Să stați pe lângă doamna că o să vă fie bine. Da? Și astă seară știi cumva ce necăți așa? Primul cântecel? Poate sau... surpriză. Sau poate surpriză. O fi vreo surpriză și nu vrei să dai din casă. Ora ca la... Ora care a lomanați. Da. Păi suntem pe aproape, pe acolo. Suntem pe aproape, da. Păi da. Deci am stat de vorbă, nu, mai avem o fată aici, da? Cu cine stăm? Pe tine nu te-am prezentat, da? Da. Așa, cu cine stăm de vorbă? Bună seara, mă numesc Cupăreanu Raisa, am 10 ani și vin din Nicule, județul Vâlcea. Tot vâlceancă, mă. Și pe tine cine te-a dus la doamna? Bunica mea din partea mamei. Deci bunica ta din partea mamei, care să zicem că nu este de la Vâlcea, este din altă zonă? Din Valea Mare. Din Valea Mare, din Valea Mare. Și tu ce urezi, doamne? Ia așa. Îi urez la mulți ani, multă sănătate. Mulțumesc. Și... și fericire. Fericire. Ea mulțumesc fericită, din suflet. Eu sunt fericită. Cea mai fericită când suntem aproape și când ne întâlnim, când facem canto, când plecăm cum împreună. Cum vă întâlniți voi așa la oră? Lucrați și la grup, lucrați și individual. Cum o faceți? De câte ori pe să săptămână? La canto nu prea așa. Sunt cam exigentă cu ele, nu? Nu? Sunt exigentă, nu? Păi, fără nu? Exigență nu facem nimic, fetelor, da, ce vă să zic facem? Eu, când nu sunteți cu mințele, așa? Vă? Ce frumos! Da, dar eu spune doar așa. Îți dai seama din că sunteți aici la sufletel, da? Am și pe mămica simpatie. Mea pe care stă cu ochii pe noi. Ea, așa, este o leoaică și tot timpul a fost mai drastică.
Așa mi s-a părut nouă, dar ea e o sufletistă până la Dumnezeu. Numai că a fost cumva, cum se zice, mai de gură, nu știu cum se zice, mai rea de gură. Mai rea de gură, mai rea da. De gură, așa dar sufletul noi, este da. Extraordinar. Așa că și Doamna uneori poate vă face așa puțin ca să fiți mai serioase, să luați lucrurile cum trebuie, da? Pichi, ce ai făcut de Paște? De Paște să știi că am cântat. Și tu tot am ca avut mine, spectacole, da? Da, am avut spectacole, n-am apucat să ajung la mama mea și îmi cer iertare. O salutăm. Unde-i mama ta acum? E în Craiova. În Craiova, unde îmi vedeam eu la tine când eram micuță și lucram amândouă, da? Vă salutăm, doamnă, să aveți sărbători liniștite în continuare. Vreau să-mi salut Pica vă iubește, dar asta este, trebuie să da. Onoreze acolo publicul. Promit publică. Că am să ajung săptămâna asta. Vreau să-mi salut și eu frățiorii, mai am încă două surori și un frate în Anglia și urmărește emisiunea. Clar, da, clar că ne văd. Da, da nu l-am mai văzut de vreo 8 anișori așa. Ei dar nu vin de sărbători, că acum eu zic că e mai ușor așa poate, de ajuns că, în țară. Na, lucrează la un depozit acolo și... Da, e mai greu de, e mai greu de plecat. Da. Îi urez sănătate, are un copilaș acolo să-i trăiască. Și are și ai nepoței. Da, am și nepoței. Ai nepoței, ai copii mulți, prin exact. Băilești. Da. Poate nu știe că sunt rudă și cu Amzapele. Eu sunt nepoată de-a doua da, Amzapele. Măi, și tata meu e născut tot acolo, în Galiciuica. Așa că Dumnezeu a aruncat așa un strop și pe mine. Măi, n-a asta îmi pără, măi. Păi, o să dăm drumul din nou la cântec, pentru că telespectatorii abia așteaptă. Deci o sărbătorim pe Victorița Cică și cântăm.
șocutat, lele, cu tulpan albit pe cap. La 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 la. Să-ți opun